Bine ați venit la un nou episod. Sunt Patty și azi vom vorbi despre acumulatori auto. Acumulatorii auto, agonie și extaz. Din păcate, Irving Stone nu are nimic de a face cu ce vom discuta astăzi. Da, acumulatorii pot genera o multitudine de situații neplăcute. În episodul de azi vom fi puțin mai tehnici, în special pentru colegii din serviciurile auto. Așadar, luați-vă popcornul, chipsurile și haideți să trecem la treabă. Acumulatorii auto, chiar dacă este un subiect foarte comun, ne pun încă la încercare atât pe noi ca și utilizatori, cât și personalul din serviciurile auto. Astăzi o să încercăm să vedem ce tipuri de acumulatori avem, ce caracteristici au, care sunt specificațiile lor și, în special, ce trebuie să facem în momentul în care montăm un acumulator și operațiile ulterioare. Bateria auto este o sursă de curent continuu, formată din mai multe celule galvanice, care funcționează după principiul lui Volta. Acesta spune că, între două metale diferite, scufundate în electrolit, va exista o tensiune electrică. Bateria auto îndeplinește mai multe roluri. Alimentează cu energie electrică sistemul electric al automobilului. De asemenea, alimentează cu energie electromotorul pentru pornire. Bateria funcționează și ca un stabilizator de tensiune. Va reduce tensiunea înaltă tranzitorie, astfel protejând componentele sistemului electric. De asemenea, este și o sursă de energie suplimentară atunci când cerințele automobilului depășesc capacitatea alternatorului. Bateriile auto sunt în general construite din elemente galvanice, formate din catod și anod, respectiv placa pozitivă și cea negativă, având între ele un separator. Bateria auto este formată din 6 celule a câte 2 volți, rezultând o tensiune nominală a bateriei de 12 volți. Bornele bateriei sunt capetele circuitului bateriei, respectiv borna pozitivă și borna negativă a celulelor legate în serie. Acum că am lămurit cum este construită o baterie, haideți să vorbim puțin și despre parametrii acestora. Parametrii bateriilor sunt: tensiunea nominală a unui acumulator rezultă din multiplicarea tensiunii celulelor cu numărul acestora, respectiv 6 celule ori 2 volți egal 12 volți. Capacitatea nominală este o unitate de măsură ce poate fi extrasă într-o unitate de timp precizat și este exprimată în amperi oră. Curentul de control la rece este o măsură a performanței de pornire a unei baterii și este dată în amperi. Capacitatea de pornire la rece este mai importantă decât capacitatea nominală. Este curentul pe care o baterie nouă, complet încărcată, poate să-l furnizeze continuu, timp de 10 secunde, și să asigure la o temperatură de minus 18 grade o tensiune minimă de 7,5 volți, conform normei EN. La verificarea bateriilor, va trebui să avem în vedere câteva aspecte. Dacă avem o baterie cu întreținere, atunci primul pas este măsurarea electrolitului. Se extrage electrolit din baterie și se va citi scala gradată. Electrolitul trebuie să fie la nivelul de pe densimetru. Citim scala gradată și observăm că bateria aceasta este la o încărcare medie. Densitatea în fiecare element, 1,26 kg pe decimetru cub, nu sunt permise diferențe mai mari de 0,03 kg pe decimetru cub. Dacă densitatea este mai mică într-o celulă, exemplu 1,16 kg decimetru cub, se va înlocui acumulatorul. La o densitate de 1,24 kg pe decimetru cub și mai mică, se va încărca acumulatorul. Dacă după încărcare valoarea nu este mai mare de 1,24 kg pe decimetru cub,
Este o uzură din cauza îmbătrânirii. La o densitate mai mare de 1,30 kg pe decimetru cub, bateria este supraîncărcată și se va verifica alternatorul și starea încărcării. Nu faceți ca mine. Întotdeauna când lucrați cu bateriile, folosiți echipamentul de protecție, mănușile și ochelarii de protecție. Starea de încărcare a unei baterii se mai poate determina și măsurând tensiunea de repaus. Vom monta un multimetru și vom citi tensiunea afișată. Mai mare de 12,6 volți egal 100%. 12,45 volți egal 75%. 12,24 volți egal 50%. 12,06 volți egal 25%. 11,89 volți egal 0%. Tensiunea unei celule este 2,1 volți. Scurtcircuitul înseamnă defectarea unei celule și deci o reducere a tensiunii de repaus cu 2,1 volți, respectiv de la 12,6 la 10,5 volți. Bateriile se pot verifica funcțional și pe bancul de lucru. Astfel, folosind un tester de baterii, selectăm testul de baterie, introducem parametrii bateriei pe care îi citim de pe baterie, în special atenție la curentul de control la rece, în cazul nostru avem 650, introducem acea valoare, selectăm norma după care facem testarea bateriei, de asemenea și temperatura bateriei, dacă este mai mică sau mai mare de 0 grade. După care procedăm la testarea propriu-zisă, ne afișează testerul rezultatele, de asemenea putem printa rezultatele, pe care o să le vedem imediat, și putem observa care este statusul bateriei noastre. Acumulatorii auto se mai pot testa și cu un tester de baterii cu sarcină fixă. Montăm testerul pe baterie. În perioada de testare, care este 20 de secunde, tensiunea bateriei va scădea, dar tensiunea minimă nu trebuie să scadă sub 7,5 volți. La decuplarea bateriei, tensiunea trebuie să crească continuu până la tensiunea inițială de 12,4 volți. Dacă tensiunea aceasta va urca foarte lent, înseamnă că avem de-a face cu o baterie îmbătrânită cu o capacitate scăzută. Măsurarea tensiunii se poate face și pe automobil folosind un multimetru. Vom selecta scala cea mai apropiată de tensiunea bateriei, respectiv 20 de volți, iar dacă avem un multimetru cu funcție auto-range, vom selecta doar mărimea de măsurat. Apoi, vom cupla multimetrul la bornele bateriei, vom citi tensiunea, după care tensiunea de încărcare se va măsura cu motorul pornit la relanti, și cu motorul accelerat la o turație de 2500 de rotații pe minut. În general, la sistemele clasice, va trebui să avem o tensiune de încărcare între 14 și 14,5 volți. Aceleași verificări le putem face și folosind un osciloscop. Un osciloscop ne permite vizualizarea grafică a valorilor și ne asigură o precizie de măsurare mai mare. Acum, tensiunea de încărcare este 14,3 volți, ceea ce este foarte ok. Important este să verificăm aceeași tensiune de încărcare punând sarcină pe acumulator. Putem să observăm că tensiunea de încărcare a scăzut la valoarea de 13,4 volți și grafic o putem vizualiza, asta deoarece timpul de răspuns al alternatorului este puțin scăzut la această turație. Ridicând în schimb turația motorului, putem să observăm că tensiunea de încărcare a revenit în parametrii normali. Astfel, putem concluziona că sistemul de încărcare este în parametri. Nu întotdeauna când avem o problemă la pornire, sursa problemelor să fie bateria.
Sunt mai multe componente care pot afecta pornirea unui automobil, cum ar fi instalația electrică, bornele care sunt corodate, oxidate. Și de asemenea, cel mai important lucru este ca electromotorul să funcționeze corect. Toată lumea știe că un electromotor are niște caracteristici care îl definesc, și anume, cea mai importantă este puterea electromotorului. De asemenea, important este să știm că, raportat la putere, acel electromotor va avea nevoie de un curent maxim ca să rotească motorul. Astfel, dacă pornim motorul, vom putea vizualiza pe grafic tensiunea, curentul absorbit de electromotor pentru a porni motorul. De asemenea, aici putem să verificăm și dacă bateria are capacitatea de a furniza acel curent de control la rece despre care am vorbit mai devreme. Bineînțeles, toate măsurătorile trebuie să fie făcute conform unei norme, în cazul nostru norma EN. Putem de asemenea vedea și tensiunea minimă, respectiv 9,80 V, la care a ajuns bateria în timpul în care electromotorul a fost pornit. De asemenea, alți parametri importanți sunt rezistența internă a bateriei, care în cazul nostru este de 5,1 milion, valoare care este în regulă, da? De aceea este și verde pe grafic. Ceea ce am vrut să subliniez este că folosind un echipament mai specializat, respectiv un osciloscop, putem să avem măsurători mult mai complexe pe automobil, care la final nu fac altceva decât ne ușurează munca și ne scurtează timpul în care putem să găsim o eventuală problemă la un automobil. Mai devreme, vă spuneam că la un sistem normal, tensiunea de încărcare trebuie să fie cuprinsă între 14 și 14,5 V. Acest lucru nu este întotdeauna valabil. Automobilele moderne, datorită încadrării lor în normele de poluare care devin tot mai stricte, folosesc un sistem de încărcare inteligent. Astfel, ne putem întâlni cu situația, dacă mașina are o baterie mai specială, de exemplu, o baterie AGMPA, tensiunea de încărcare pe care o vom măsura va avea un plafon maxim mult mai ridicat, respectiv de la 14,5 poate să ajungă la 15,8 V ca și tensiune de încărcare. În această situație, trebuie să fim foarte siguri, înainte să ne apucăm să facem măsurători, despre ce sistem vorbim. Trebuie să identificăm sistemul, să cunoaștem ce sistem avem, în funcție de aceea va trebui să facem măsurătorile conform specificațiilor producătorului. De asemenea, toate automobilele moderne sunt dotate cu sisteme inteligente pentru managementul energiei, respectiv a bateriilor. Astfel, aceleași automobile moderne sunt dotate tot mai mult cu sisteme start-stop. Acest sistem este legat din nou de normele de emisii care sunt tot mai stricte și ne permite ca motorul nostru să se oprească în timp ce staționăm, de exemplu, la un semafor. Imediat ce vom apăsa pedala de frână sau de accelerație, sistemul nostru va porni, respectiv motorul va porni. În această situație, bateria este mult mai solicitată decât o baterie normală, automat și restul componentelor, cum ar fi electromotorul. În această situație, nu mai avem de-a face cu un sistem de încărcare tradițional, ci unitatea de control va face managementul încărcării, respectiv nu vom mai vorbi de încărcarea bateriei, ci vom vorbi despre o condiționare a bateriei. În situația în care avem de înlocuit o baterie, este foarte important identificarea sistemului, ce tip de baterie recomandă producătorul. În funcție de acele date vom alege bateria potrivită. Nu întotdeauna se aplică că o baterie mai mare este și mai bună. Ea trebuie să fie conform specificațiilor. În această idee, aceste baterii au niște operații adiționale care trebuie executate, respectiv, după montajul și verificarea sistemului de încărcare, vor trebui programate cu testerul de diagnoză, astfel încât unitatea de control să poată face acel management corect
al bateriei nou montate pe automobil. Managementul acumulatorilor a devenit o funcție foarte comună în zilele noastre. Dacă mai de mult, la Dacia 1300, aveam un releu de încărcare pe care îl reglam cu o șurubelniță, astăzi toată această funcție a devenit mai complexă și este monitorizată și coordonată de unitatea de control. Se monitorizează parametrii ca și tensiunea de încărcare, curentul de încărcare, temperaturile de pornire, ciclul de la cald la rece. Mai mult decât atât, în momentul în care accesăm meniul pe testerul de diagnoză pentru condiționarea și reglarea bateriei, putem observa că avem foarte multe valori care se monitorizează. Haideți să ne concentrăm puțin asupra câtorva parametri. În momentul în care avem o baterie nouă montată pe automobil, acea baterie se va încărca cu un anumit curent și cu o anumită tensiune. Pe măsură ce bateria îmbătrânește pe automobil, sau odată cu trecerea timpului, acea baterie va avea nevoie de o tensiune mai mare și de un curent de încărcare mai mare. În situația în care acea baterie se va defecta, unitatea de control are memorate toate acele valori cu care a funcționat cu bateria veche, iar în situația în care noi vom monta o baterie nouă, nefăcând acele operații despre care vă vorbeam adineauri, bateria nouă va funcționa cu tensiuni de încărcare mult mai ridicate și cu niște curenți de încărcare mult mai mari. Astfel, avem toate șansele ca acea baterie nouă să fie degradată și distrusă într-o perioadă extrem de scurtă. Un aspect foarte important este că la aceste mașini, care sunt dotate cu sistemele inteligente de management al acumulatorilor, este foarte util ca după ce montăm o baterie, să documentăm această lucrare cu ajutorul testerului de diagnoză și să scoatem fișa cum acea baterie a fost programată pe unitatea de control, astfel toate procedurile de garanție vor deveni mult mai ușoare. În situația în care dimineața bateria noastră este totuși descărcată, este foarte important să măsurăm curentul parazitic. Asta înseamnă cât curent consumă automobilul după ce noi am închis și am plecat de lângă el. Putem observa că în situația în care automobilul tocmai a fost oprit, avem un consum de aproximativ 0,6 amperi. Asta deoarece unitățile de control, după oprirea tensiunii de la cheie, nu se vor decupla imediat. Automobilul are nevoie de o perioadă astfel încât toate unitățile de control să intre în hibernare. După aproximativ o jumătate de oră, putem să observăm că curentul consumat este de aproximativ 13 mA, ceea ce se încadrează în recomandările producătorilor, care în funcție de automobil trebuie să fie undeva între 20 de mA și 40 de mA conform anumitor producători de acumulatori. Desigur, azi am reușit să pomenim despre operațiile principale legate de bateriile auto. Mai multe detalii tehnice și informații le puteți avea participând la trainingurile noastre de la sediul Centrului de Training din Cluj-Napoca. Atât pentru azi. Sper că nu v-am plictisit, episodul fiind mai lung. Dacă v-a mai rămas popcorn, înseamnă că am reușit să fiu destul de scurt. Dacă v-a plăcut episodul de azi, dați un click pe like. Dacă doriți să ne revedem și în episoadele următoare, asigurați-vă că ați apăsat butonul de abonare. Era să uit. Începând cu episodul următor, o să avem cadouri promoționale și giveaway. Dacă sună interesant pentru voi, asigurați-vă că sunteți abonați. Până data viitoare, sunt Peti, am dispărut de aici.